Bine, v-am regăsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Audiențe în direct. Discutăm astăzi despre legea votată marți 18 octombrie în Parlamentul României. Mai exact, Camera Deputaților, Camera Decizională, a decis să dea undă verde legii pentru conversia creditelor din franci elvețieni în lei. Bineînțeles, la cursul din data acordării vom aborda și alte subiecte, cum ar fi programul Prima Casă sau ce alte credite pun băncile la dispoziția clienților lor. Pentru toate acestea l-am invitat astăzi în platoul nostru pe domnul Adelin Gheara, reprezentantul mediului bancar din Satu Mare. Bine ați venit la noi în platou. Bună seara, mulțumesc mult pentru invitație. Așa cum bine v-am obișnuit, aș vrea și de această dată, atât pe dumneavoastră, domnule Gheara, cât și pe dumneavoastră, dragi telespectatori, să vă invit să urmărim un scurt material, să vedem unde a pornit totul și cum anume am ajuns astăzi în această postură. Și după aia revenim în platou să ne continuăm discuția. În ianuarie 2015, Banca Centrală din Elveția a luat o decizie controversată, ce anunța tsunamiul din sectorul bancar. Dacă în 14 ianuarie un franc elvețian se tranzacționa pentru 3,7 lei, a doua zi urcase brusc la 4,32 de lei, iar la câteva zile mai târziu la 4,58 de lei. După 22 de luni după explozie, francul și-a corectat din aprecierea față de leu, azi cotizația calculată de BNR fiind de 4,15 lei. Guvernatorul băncii elvețiene, Thomas Jordan, omul care a declanșat panica, declara la doar câteva zile că a fost imposibil să dea un semnal pe piață înainte de ridicarea plafonului de 1,2 franci pentru un euro, pentru că speculatorii ar fi profitat imediat. Odată cu această schimbare, persoanele care au luat credite în această monedă au protestat vehement. Din cei aproape 114.000 de români care accesaseră împrumuturile în moneda elvețiană în perioada 2008-2014, la momentul izbucnirii crizei, mai rămăseseră aproape 75.000. Sumele pe care urmau să le plătească la bancă, se dublaseră. Politicienii români au fost cei care au profitat de pe urma deprecierii leului față de francul elvețian. În scurt timp, aceștia au inițiat mai multe proiecte de legi care să vină în sprijinul celor îndatorați, cu toate că leul se deprecia și față de dolar sau de euro. După un drum lung și multe consultări, marți 18 octombrie, Camera Deputaților, Camera Decizională, adoptă în unanimitate legea conversiei francilor elvețieni. Potrivit proiectului de lege, creditele în franci elvețieni se convertesc în lei la cursul de la data încheierii contractului, iar conversia se realizează prin act adițional. Plenul Camerei Deputaților a eliminat recent și pragul de îndatorare de 50%. Cu alte cuvinte, se vor converti în lei toate împrumuturile în franci elvețieni și nu doar ale celor care au rate mai mari decât jumătate din venituri. De asemenea, a fost eliminat și amendamentul potrivit căruia beneficiază de prezenta lege persoanele fizice care au calitatea de consumator și ale căror credite au valoare cumulată de maximum 250.000 de franci elvețieni la momentul semnării contractelor de credit. Reacțiile din partea BNR nu s-au lăsat așteptate. Guvernatorul BNR, Muguri Sărescu, a criticat Parlamentul pe care l-a acuzat de populism. Decizia finală îi aparține președintelui Klaus Iohannis. Legea urmează să ajungă la promulgare săptămâna viitoare. Șeful statului are la dispoziție 20 de zile să decidă. Dacă va promulga legea, conversia se va putea face după două luni de la intrarea în vigoare a actului normativ, adică din ianuarie 2017. Am văzut în mare care a fost șirul evenimentelor, însă, domnule Gheara, sunt foarte sigur că nici acum, după 22 de luni de la izbucnirea acestei crize, încă sunt oameni, încă sunt români, încă sunt telespectatori care ne urmăresc și care nu-și găsesc o explicație. De ce într-o singură săptămână de la o cifră atât de mică, era cotată la 1,9, poate 2 sau poate chiar mai mic lei un franc, a ajuns la 4,5 în acea perioadă, chiar și 5 lei la unele cursuri valutare. Spuneți-ne sau haideți să le spunem de ce am ajuns aici. În primul rând aș veni cu o precizare și anume faptul că această valorizare a francului pe piața interbancară a avut loc în două etape. Într-o primă etapă, cea în perioada din plină criză economică, francul a ajuns la valoarea de 3,7, așa cum specifica și materialul dumneavoastră. Și atunci, în perioada ianuarie 2015, când guvernatorul Băncii Naționale a Elveției a decis să nu mai țină francul în frâu, să-l lasă liber să zburde, prin ghilimele spunând, a avut acea creștere spectaculoasă de la o zi la alta. Deci acea creștere de la 3,7 la 4,2 și la 4,5 a spulberat toate piețele financiare. Deci a fost o reacție neașteptată a piețelor.
Bineînțeles, cei care au avut cel mai mult de suferit au fost consumatorii care au contractat aceste împrumuturi în franc elvețian. Da, deci înțelegem că se știa cu siguranță faptul că această monedă poate exploda, între ghilimele, oricând. Și cu toate acestea, românii, am observat un număr destul de mare, au luat credite în franci elvețieni. Acum să ne spuneți dumneavoastră care erau avantajele, de ce vroiau ei în franci și nu în euro, dolar american sau chiar lei, moneda în care câștigă. Da, problema este una destul de complexă. Adevărul este undeva la mijloc și reprezentanții BNR nu specifică concret exact cum s-a întâmplat pe piață. Aceste credite au fost puse la dispoziția populației pentru faptul că erau dobânzile de pe piețele interbancare erau mult mai accesibile, iar consumatorul fiind pus în poziția de a opta. Acum să vă dau un simplu exemplu. Un client se prezenta în bancă și și-a găsit un imobil, un apartament, o casă care valora 50.000 de euro. Acel client se prezenta într-o sucursală bancară și își făcea un calcul la ce sumă se încadrează în funcție de veniturile pe care le realizează el și familia sa, bineînțeles, sau coplătitorii care puteau să-l ajute în acest demers. Ei, în momentul în care făceau calculele, de multe ori acești clienți nu se încadrau la suma dorită în euro și nici în lei. Sau erau situații în care valoarea de plată lunară la momentul respectiv era cea mai favorabilă să te împrumuți în franci. Era degeaba vin acum reprezentanții BNR și susțin că i-au susținut. Da, e adevărat, au susținut că este cel mai sănătos să te împrumuți în valuta în care îți câștigi venitul, dar în momentul în care, având în vedere dobânzile practicate la vremea respectivă pe piață, în momentul în care te împrumutai în lei, ajungeai să ai de plată lunar dublu față de cât aveai în euro sau chiar în franc elvețian. Nu știu dacă telespectatorii noștri vă aduc aminte acele reclame cu 4,99, era o chestie psihologică care atrăgea clienții spre bancă. Atunci trebuie să ne punem în pielea consumatorului de la acel moment. Eu am trăit acele vremuri și știu exact ce s-a întâmplat. Băncile, bineînțeles, erau foarte tentate să aibă cât mai multe plasamente. Se dublau portofoliile de la un an la altul. Știam cum a evoluat piața imobiliară din România. Consumatorii, pe de altă parte, doreau să acceseze un împrumut cât mai repede, să-și iau o casă cât mai repede, că poate pe la anul se va scumpi cu 50% sau poate chiar mai mult. Din prisma acestor lucruri, clientul, în momentul în care se prezenta în bancă, opta să se împrumute în franc. Deși poate nu era cea mai bună soluție, dar la momentul respectiv era așa. Având în vedere și declarațiile unor oficiali, nu-i nominalizez acum, la vremea respectivă era privită ca cea mai stabilă monedă, nu era privită ca și o monedă exotică, ghilimele, era privit, având în vedere sectorul bancar elvețian, economia elvețiană, era privită ca o monedă în care să te împrumuți. Da, uitați, telespectatorii noștri sunt foarte receptivi la ceea ce ați spus și o doamnă, îmi dau seama, ne scrie. Fata de la Ghișeu mi-a recomandat să mă împrumut în franci. Plătiți o rată mică. Și mi-a zâmbit frumos. Nimeni nu mi-a atras atenția că francul poate oricând exploda. Am încercat să cer să studiez contractul acasă, dar nici vorbă de așa ceva. Constrânsă de situație, am semnat. Acum, stimabila doamnă, nu poate spune că a fost constrânsă de situație, că dânsa a semnat. De propria situație, probabil. Probabil de propria situație a fost constrânsă să semneze și să acceseze un împrumut în franc elvețian. Sincer, dacă cineva spune la ora actuală că a avut o previziune cu privire la evoluția cursului franc-leu sau franc-euro, minte. Nimeni nu a știut că francul va avea o evoluție spectaculoasă de genul care s-a înregistrat. Acum, ceea ce mai precizează doamna cu privire la faptul că nu i-a dat contractul să studieze acasă. Aici vreau să trag un semnal de alarmă și lumea să înțeleagă că noi, din păcate, în România, suntem obișnuiți să reglementăm un anumit sector după ce și-a produs efectele. Deci aceste credite în franci elvețieni au fost contractate în perioada 2005, 2006, 2007 până în 2008, când a izbucnit... Care a fost vârful? 2008? Vârful a fost 2007-2008 a fost vârful și din punct de vedere al finanțărilor franci elvețieni și din punct de vedere al finanțărilor în general. Asta
aceste aspecte au fost reglementate ulterior, mai ales prin ordonanța la care, îmi permis să răspund doamnei, ordonanța 50, care a fost adoptată în 2010, care reglementează exact aceste aspecte cu privire la faptul că banca îți dă un termen prin care ai să te gândești. Acum eu vă spun sincer și din practica asta, lumea nu prea s-a învățat minte și acum, teoretic, birocrația este eliminată, că îi dai clientului un formular pe care îl semnează că a avut la dispoziție și că renunță la cele 15 zile. Vă spun, adevărul este undeva la mijloc. Este o situație dramatică a celor care au contractat credite în franci elvețieni și, din păcate, asistăm la un circ electoral. Ideea este că această lege, ca să producă efecte și să nu fie contestată la Curtea Constituțională sau pe alte căi de atac, ar fi fost bine să sune altfel. În schimb, nu cred că la această lege au lucrat niște specialiști în domeniu ca să nu poată fi contestată. De exemplu, vom ajunge și acolo, însă până atunci vreau să vă întreb dacă explicația pe care la momentul acela a dat-o guvernatorul Băncii Naționale Elvețiene, cum că, și citez, a fost imposibil să dea un semnal pe piață înainte de ridicarea plafonului de 1,2 franci pentru un euro, pentru că speculatorii ar fi profitat imediat. Acum, nu au fost afectați doar românii. A fost afectată toată lumea. Implicit, inclusiv economia Elveției. Deci, din punctul ăsta de vedere, a fost direct impactată de evoluția spectaculoasă a monedei naționale. Iarăși, hai să ne gândim la un exemplu. E plauzibil? Asta vă întrebam. E plauzibil ceea ce spune? Adică, dacă erau semnale... Sau explicație destul de bună pentru o astfel de... creștere spectaculoasă. Da. Este plauzibilă și stă în picioare. Calitatea unui guvernator al unei bănci naționale este tocmai prin a nu da semnale de ceea ce se întâmplă pe piață. În general, băncile naționale intervin prin reglementarea cursului, vânzând sau cumpărând monedă la un anumit timp și în anumită cantitate. Nici măcar jucătorii de pe piață, nici factorii bancari nu știu cum și prin cine intervine Banca Națională, în speță Banca Națională a Elveției. Probabil că guvernatorul Băncii Naționale a Elveției știa că tocmai de aia încerca prin diferite mecanisme pe care le are la dispoziție să țină această monedă în frâu, pentru că erau direct impactați. Și exemplul pe care am vrut să vi-l dau e vorba despre produsele economiei elvețiene. Un ceas, de exemplu. Da? La vremea respectivă luai 1000 de franci, în valuta noastră națională era 3700 de lei, iar după momentul impactării, acel ceas, numai că valuta noastră națională era 4400 de lei. Deci economia elvețiană, din punct de vedere al acestui lucru, a fost direct impactată. Erau direct intenționați, dar la un moment dat a lăsat ca libera piață să reglementeze cursul. Asta este explicația pentru un salt spectaculos. Probabil că mai sunt și altele, dar nu le știm. A coborât de la 4,4-4,5, astăzi am văzut 4,14-4,15 pe, da, diferite site-uri. Ce s-a întâmplat după ce francul a ajuns la aceste cote extraordinare? Oamenii, am văzut, au protestat, prea puțin sătmăreni într-adevăr au ieșit la acel moment în stradă, însă la București au ieșit mult mai mulți. Spuneau că își pierd casele, că nu mai pot să plătească, creditele lor s-au dublat, poate chiar mai mult de atât. Aici aș veni cu o completare și aș mai sublinia faptul că pe lângă sumele de plată lunare care le au clienții de plată, impactul și mai major a fost din punct de vedere al soldului creditului. Deci exact cum a dat acel exemplu cu acea persoană care vrea să ia 50.000 de euro ca să-și cumpere o casă, a însemnat că trebuia să se împrumute cam cu 70.000 de franci la vremea respectivă. 75.000 de franci la vremea respectivă. E, în momentul în care această monedă a crescut spectaculos, când paritatea euro-franc a ajuns să fie 1:1 și poate chiar peste, acel client are de rambursat, deși la momentul la care a accesat creditul avea numai 50.000 de euro, la momentul la care francul a avut o creștere spectaculoasă, a înregistrat o datorie de 75.000 de euro. Asta este una din problemele pe care le au și mulți consumatori, mai ales, din păcate, cei care au avut de suferit și nu și-au putut plăti ratele în momentul în care au fost executați. Este o situație dramatică. Teoretic,
cumulată cu efectul economic al crizei, în contextul în care prețul apartamentelor a scăzut semnificativ, deci a avut o cădere spectaculoasă, acei clienți au fost executați, s-a vândut casa. Deci acel apartament pe care au dat 50.000 de euro, poate că a fost executat la 30.000 de euro și au rămas și cu, cu datoria de 50.000, chiar de multe ori, în sold. Datorie pentru care au fost urmărite de bănci pe diferite căi, inclusiv prin poprirea veniturilor. Acum acest aspect urmează a fi sau este în curs de reglementare, să vedem ce va decide Curtea Constituțională în ceea ce privește legea dării în plată. Mai încă o dată subliniez, în România, din păcate, factorul politic are o influență majoră și această legea dării în plată nu a fost făcută la modul la care să producă efecte. Nu știu, eu sper să nu am dreptate, dar s-ar putea întâmpla ca și această lege a conversiei creditelor în franci elvețieni să se lovească de aceeași birocrație. Chiar aici am vrut să ajung într-un fel sau altul. Foarte mulți oameni care au luat credite în franci elvețieni au încercat să rezolve problema prin două căi. Una, ori pe care o judecătorească și să încearce cumva ca instanțele să hotărească conversia creditelor din franci în lei la un curs pe care ei l-au curs contratat. Curs istoric solicitat, da? Sau, bineînțeles, prin această lege a dării în plată despre care povesteați noastră. Da. Au avut și n-au avut de câștigat. Din păcate, în România, în România nu avem o practică juridică unitară. S-au înregistrat câteva sentințe favorabile unui curs istoric la data acordării, undeva prin sud. În partea noastră de țară, aici mai ales în nord-vest, nu s-au dat, deocamdată nu știu sau nu am la cunoștință să se fi dat o sentință favorabilă unei conversii la un credit în franci elvețieni, contractat în franci elvețieni la cursul istoric. Asta este o altă problemă, ține de justiție, ține de modul în care judecătorii interpretează diferite articole de lege, diferite prevederi ale contractelor de credit. Discuția este mult mai amplă și, din păcate, răspunsul se află în altă parte. Da, păi asta e, că încercam să vedem și să scoatem în evidență într-un fel sau altul că oamenii nu au avut răbdare, a trecut mult prea mult timp și așa, ne aflăm la 22 de luni în ianuarie 2016, 2017 se vor împlini 2 ani de zile de când a avut loc această explozie, această criză. A doua etapă. Da, așa dar este. Oricum lucrurile n-au mers în mai bine, din păcate. Da. Acum, cum am zis și în material, au trecut 22 de luni, s-a votat acum, deși demersurile au început undeva din 2015, dacă știu eu bine. În Senat a fost votat în 2015. În Camera Deputaților, abia în această săptămână. Da. Discuția a existat chiar dezbatere în Parlament, iar acum, pe ultima sută de metri, în momentul în care partidele politice se pregătesc să intre în campanie electorală, s-a întâmplat acest lucru. Și eu nu cred că este bine și nu este bine din punct de vedere al efectelor pe care le va avea această lege. Dacă erau un pic mai profesioniști, puteau face că, de fapt, această lege este o completare ordonanței 50 la care făceam eu referire din 2010. Dacă erau și chiar își doreau ca această lege să producă efecte și să nu poată fi contestată, legea trebuia să sune altfel. În primul rând, această lege poate fi considerată discriminatorie pentru clienții care s-au împrumutat în euro, de exemplu. Și la momentul izbucnirii crizei economice, cei care și-au contractat creditele în euro beneficiau de un curs de 3,3, 3,2 poate chiar a fost. În momentul în care a izbucnit criza, euro a sărit peste 4,5. Este discriminatoriu? Este. Legea trebuia să sune, părerea mea acum, nu știu, poate pot fi combătut sau s-ar putea să am dreptate. Legea trebuia să sune în felul următor, că se pot converti toate creditele, indiferent de valută, la care cursul valutar a avut o evoluție față de data acordării și acum funcție de cum considerau ei, mai mare de 30, 40, 50%. Și atunci legea avea aplicabilitate directă și era țintit, în funcție de pragul pe care îl stabileau ei, era țintit exact moneda respectivă. Spuneți că ne putem aștepta într-un fel sau altul acum ca persoanele care au luat credite în euro, în dolar american, să iasă în față și să spună ei, de la ei pornire,
că e discriminator și atunci este posibil. Parlamentul se trezească cu o situație de conflict? Este posibil și poate fi chiar contestată pe lângă autoritățile bancare, care părerea mea este că în mod cert o vor contesta sub diferite forme, și acești consumatori de credite care s-au împrumutat în alte valute, cum am precizat euro, să se consideră discriminați. Pentru că nu este ok. Iar alt aspect pe care consider eu că băncile se vor lega este faptul că modifică un contract încheiat la o dată anterioară. Acum aș mai vrea să fac o precizare. Ideea este că BNR un pic s-a cam detașat de responsabilitate. Păi vedem că domnul guvernator Muguri Sărescu a făcut o declarație chiar după ce s-a votat această lege, prin care spune că este o măsură populistă. Se referă într-un fel sau altul tot la acest început de campanie electorală care ne bate la ușa. Mulți dintre parlamentarii care acum sunt în funcție, dorind probabil să rămână acolo. Exact. Și oricum, deci, și dacă nu e așa, interesul partidelor politice este la fel de mare, indiferent cu cine va merge mai departe în viitor. Nu pot să contest, este o măsură populistă. Aceste credite în franci elvețiene au început să producă efecte mai devastatoare, așa cum ați precizat și dumneavoastră, începând din ianuarie 2015, și nu s-a făcut nimic. De ce în termen de 2 săptămâni această lege a trecut pe repede înainte, fără să se discute concret, așa cum am zis și eu, aspecte tehnice, dacă chiar vroiau sau reprezentanții celor împrumutați în franci elvețieni să discute punctual pe articole de lege, ca această lege să producă efective efecte. Am mari îndoieli referitor la acest lucru și ceea ce am mai vrut să precizez este că BNR-ul, ca și autoritate care reglementează acest domeniu, putea să intervină, poate să intervină, putea chema băncile la negocieri, să inițieze negocieri. Sunt bănci care, să știți, că au făcut pași în această direcție, în sensul în care au optat pentru o diminuare a soldului, deci conversia creditului în lei și o diminuare a soldului pe etape. Într-o primă etapă cu 15%, în alte etape, în funcție de comportamentul consumatorului, în 2-3 ani să se mai aducă succesiv cu câte 10%. Deci aceste, într-adevăr, târziu, dar au început să apară. Acum, această lege, în formă în care este adoptată, nu știu, ceea ce mai vrut să spun, pardon, și m-am abătut de la subiect, este faptul că BNR-ul inclusiv, degeaba se eschivează și spune că nu are, că a lăsat libera circulația capitalurilor, orice produs de creditare oferit de către oricare bancă care este autorizată de către Banca Națională, este supus, produsul de creditare, avizării băncii centrale. Deci Banca Centrală avizează produsele de creditare. Acum eu înțeleg ce spuneți dumneavoastră, că într-un fel sau altul Banca Națională a României, prin reprezentanții ei, doar cu vorbele sunt de partea românilor, dar cu faptele au stat și au mocnit așteptând să vadă ce anume. Ce au așteptat? Să vină Parlamentul și să dea această lege pe care după aceea să vină să o conteste? Da. Pentru că nu înțelegem cu exactitate. Înseamnă că interesele atunci sunt în altă parte? Este o discuție mult mai amplă și noi trebuie să înțelegem, și discuția trebuie să pornească de la faptul că trebuie să înțelegem că, având în vedere privatizările din sectorul bancar, 90% din capitalurile prezente pe piață în România, ca și investitori străini, și nu trebuie să-i neglijăm că sunt instituții financiare bancare care au făcut investiții în România, au capitalizat, au adus bani de acasă, dar am privatizat tot ce se putea privatiza, în afară de CEC, care este banca de stat. Banca Națională putea fi mai fermă în ceea ce privește politica în domeniul creditelor franci elvețieni, dar de asemenea noi trebuie să înțelegem că fiecare bancă în sine este o întreprindere privată. Deci această bancă are în spate un anumit acționariat. Scopul oricărei întreprinderi private într-o economie de piață sănătoasă este obținerea de profit. Noi, la vremea respectivă, când ziceam de acel boom imobiliar, s-a întâmplat următorul lucru. O economie sănătoasă se împrumută, se dezvoltă prin capitalul, în special prin capitalul autohton și cu capitalul și cu investițiile directe care vin în România. Aceste investiții directe, concomitent cu capitalul autohton, produc plus valoare, produc profit care este pus la dispoziția băncilor, care îl plasează celor care au nevoie. În schimb, la momentul respectiv, de aia am avut acea creștere, băncile nu au avut surse interne prin care să fie capitalizate în România și au apelat la fonduri externe. Fonduri externe care au venit în România,
cererea pe piață, în special pe piața imobiliară, era enormă. Cu toții ne aducem aminte, creștere spectaculoasă și cum suntem noi obișnuiți ca și români să facem, să investim azi un leu și deja a doua zi să scoatem 5. A fost acea foame, s-a dezvoltat piața imobiliară, fondurile au venit, s-au liberalizat capitalurile, fondurile au venit. Eu am prins, personal am prins o perioadă în care eram director de sucursală având competență și împrumutam doar în valută, doar de două ori capitalul, de două ori jumate capitalul social al băncii. Ulterior, după această liberalizare, fondurile de investiții au venit, au crescut valoarea piețelor și asta s-a întâmplat. Ăsta a fost efectul imediat. Da, mai vreau să citesc, mi-a scris un telespectator pe Facebook, două secunde, spune, au încercat să ne bage pe gât ceva toxic doar ca să primească ei un premiu lunar. Adică te-mi prezentaseră mie, parcă chiar eram un fraier dacă nu mă împrumutam în Franța, Elveție. Da, bună remarcă. Posibil, da. Îi dau perfectă dreptate. Dacă el a avut, dânsul a avut această percepție, probabil că așa s-a și întâmplat. Acum trebuie să era prezentată că această posibilitate de creditare ca una ideală în comparație cu euro, dolar era prezentată, și lei? Era prezentată din punct de vedere al sumei de plată. Cât aveai de plată la momentul respectiv, în momentul în care te împrumutai? Cât era dobândă? Aveai cea mai puțin de plătit. În momentul la care era un credit în franci cu dobândă 4,99, cum vă ziceam, la un credit în euro, probabil că dobânda era undeva la 7. Dacă bine mi-aduc eu aminte. În lei nu mai povestim că dobânda era mult mai mare. Acum, pe domnișoara aia de la ghișeu la care face referire telespectatorul dumneavoastră, probabil că avea și ea niște targete, probabil că avea de făcut un anumit număr de vânzări, dar fiecare suntem responsabili pentru ceea ce semnăm. Degeaba ne zâmbește o domnișoară frumos, cu toate că ne e dragă, trebuie să ne uităm și ce semnăm și opțiunea pe care am avut-o la momentul respectiv. N-a fost o opțiune bună, poate a fost mai bine în euro, poate acum se aprobă legea și acești clienți nemulțumiți și va produce efecte, vor fi cel mai mulțumiți. Deci niciodată nu știm în viață, nu putem anticipa, mai ales în domeniul ăsta sau a evoluției cursurilor, nu pot să anticipez totul. Și aici chiar a fost o situație specială. Da, pomeneați de discriminare între cei care și-au luat în franci, dolari, euro, chiar ați pomenit de o situație similară în ceea ce privește moneda europeană. Mi-ar plăcea să-mi spuneți care ar trebui să fie cursul istoric de conversie, astfel încât să nu existe astfel de discriminări între... Pentru că spunea și dumneavoastră legea și chiar o să vă rog în minutele următoare să ne spuneți cele mai importante elemente din ea, pentru că ați citit-o cu siguranță. Dar înainte de asta să ne spuneți cum ar fi trebuit să fie pusă problema astfel încât și cei din cu euro și cei cu dolar și cei cu franc și poate cu alte monede, lei, să fie toți vizați astfel încât... Exact cum v-am spus, legea să se specifice clar tehnic, se poate converti în valută națională orice credit contractat în orice monedă, se poate converti la valoarea din data încheierii contractului de credit, în situația în care cursul de la data acordării la data prezentei are oscilații mai mare de 30%, de exemplu. 20%, în funcție de cum erau discuții și cum erau și ceea ce era vizat în această lege. Legea și asta nu putea fi contestată, părerea mea. Totuși, nu sunt jurist, în avocat de meserie, dar părerea mea că această formulare n-ar fi stârnit discriminări. Legea în versiunea actuală, cum sună? Deci legea este foarte succint adoptată, este, v-am spus, este o completare la ordonanța 50 a Guvernului pe 2010 și a legii numărul 288 pe 2010. Sună simplist, creditele acordate în franci elvețieni, creditorii sunt obligați în termen de 30 de zile de la data la care clienții vin și solicită acest lucru, să încheie un act adițional și să convertească creditul la cursul BNR din data la care a fost încheiat contractul de credit. Aici iarăși a lăsat, iarăși legea lasă un loc de interpretare, și anume, teoretic eu acum am un credit în franci, am un sold a unui credit în franci, la momentul în care eu fac conversie la acel curs istoric BNR din data încheierii contractului, va rezulta un sold în valută națională, în lei. Da? Acea valută, acel sold va trebui repus pe rat exact conform contractului de credit pe cele rate rămase și asumate prin contract. E, la ce costuri? La ce dobândă? Aici legea iarăși lasă loc de interpretare, nu știu deocamdată care ar fi fost soluția mai bună, dar zice în felul următor. Costurile creditului convertit în lei vor fi negociate cu consumatorul.
respectându-se principiul bunei credințe și diligențelor profesionale, astfel încât obligațiile de plată să nu fie mai împorovătoare pentru consumator. Deci, mai împorovătoare, ce înseamnă? Asta înseamnă că bănci poate vor converti creditele la o dobândă de 15% în condițiile în care astea împrumuți pe lei cu o dobândă de 5-6%? Ca procent, deci, să înțelegem că deci a lăsat împrumutările la atitudinea băncilor asta să decidă... Asta zice legea, să decidă costurile aferente, deci prin negocierea directă cu clientul. Bun, și ce se întâmplă dacă nu caz de comun acord? Legea nu prevede acest lucru, doar că respectându-se principiul bunei credințe și al diligențelor profesionale. Ce înseamnă bună credință? Bună credință. Eu în general sunt de bună credință, dumneavoastră să sunteți. Da. Depinde de bună credință. Banca va dori normal și de interesele financiarele fiecăruia. Bun, și astfel încât obligațiile de plată să nu fie mai împorovătoare. Da? Deci astăzi ai 200 de franci, aia înseamnă 9 milioane, deci poate rata fi 8. Dar un exemplu. Nu știu, deci de-aia spun că legea nu este fermă și nu este, din punct de vedere tehnic, părerea mea e că nu are aplicabilitate. Și această lege, încă o dată mă repet... Ar trebui să vină cu niște norme de aplicare. Această lege nu au norme de aplicare. Este stipulat clar, atât? Plus atât, că, da, este legii beneficiază persoanele fizice care au calitatea de consumator. În schimb, bineînțeles, mai sunt niște prevederi care vin în completare și anume se referă la cei care și-au convertit creditele în franci. Deci, iarăși, o chestiune care este pusă sub semnul întrebării. Deci, cei care la un anumit moment, de la data acordării până în prezent, au fost supuși executării și s-au convertit creditele, ei pot să revină la soldul respectiv și să-și calculeze diferența. Deci nu știu exact tehnic cum. Dar se va vedea. Poate timpul le va lămuri, poate discuțiile care vor avea loc în continuare. Iarăși, acum, făcând parte din sectorul bancar, este un moment în care, într-adevăr, băncile sunt foarte hulite, foarte înjurate, dacă îmi permite să spun. Totuși, trebuie să conștientizăm că un sistem bancar sănătos este motorul unei economii sănătoase. Nu trebuie să ignorăm efectul acesta care va avea asupra un anumit instituție de credit, asupra întregii economii în ansamblul ei, poate nu de foarte mare impact, dar va avea consecințe. Va avea consecințe în ceea ce privește poate costurile sau cursurile leu-euro. Va avea implicit o creștere a cotației benzinei, care se referă la acciză, nu? Deci lucrurile astea nu au fost, nu știu dacă a fost un studiu de impact, nu știu dacă s-au luat în calcul. Deci în momentul în care această conversie, ca telespectatorii dumneavoastră să înțeleagă, în momentul în care aceste tranzacții vor avea loc, băncile vor cumpăra lei de pe piață, vor cumpăra de lei și vor avea nevoie și de lichiditate sau să vândă lichiditate în euro. Deci aceste lucruri vor avea, poate părerea mea că nu vor avea un impact foarte major, dar vor avea un impact și asupra cursului de schimb. Din ceea ce ne zice și guvernatorul Băncii Naționale, sunt vizate un număr de 7 bănci, din care 3 au 69% din portofoliul de credite în franci elvețieni. Vom vedea exact impactul din punct de vedere al... Bine, aceste credite au fost și provizionate conform legislației în vigoare, în sensul că sunt create rezerve în cazul în care provizionul ce este, în cazul în care un credit intră în default, deci respectivul client nu mai poate plăti. Banca să nu fie afectată din punct de vedere sistemic și să poată să acopere prejudiciul creat. Și acum să înțeleagă și telespectatorii, de ce mă refer la acest punct? Pentru că eu am o responsabilitate vă dau un exemplu față de dumneavoastră că ați contractat un credit, dar am o responsabilitate și față de o altă persoană care a venit și a făcut un depozit în sectorul bancar din România. Deci banca asta face, colectează, cum ați zis, plus valoarea din economie, capital. Aia ar fi problema cea mai ideală. Dar am o responsabilitate față de cel pentru care îl plătesc, pentru banii pe care îi ține la mine. Acei bani trebuie să demonstrez că sunt în siguranță, că am un anumit grad de solvabilitate și că pot funcționa la parametrii impuși de către normele europene și Banca Națională a României. Ok. Acum, cu siguranță dumneavoastră știți mult mai bine ca noi, reprezentanții marilor bănci care au sedii în România. Ce spun? Nu spun nimic? Am văzut foarte puține declarații cu privire la această lege. Totuși am văzut un reprezentant al unei bănci care era din top 3 și care semnala exact același lucru, că ne va prinde mărțișorul și legea nu va produce efecte.
Asta este singura declarație pe care am văzut-o eu. Bine, dar vor să meargă să conteste această lege la Curtea Constituțională, poate să meargă chiar pe plan extern să o conteste, pentru că, cum spuneați dumneavoastră, sunt private, nu au doar în România, și atunci e clar că... Va exista presiune. Va exista. Da. Va exista presiune, vor exista discuții, chiar este un subiect care... este de urmărit în perioada imediat următoare, este urmărit forma în care președintele Klaus Iohannis va da curs, va aproba sau va retransmite în Parlament pentru anumite completări. Dânsul a declarat ieri sau alaltieri că va solicita un punct de vedere cu privire la această problemă. Deocamdată băncile nu au avut, așa cum a sesizat și dumneavoastră, nu au avut o reacție fermă. Se va urmări. Deci probabil că, eu părerea mea este că va fi contestată. Acum, așa, mi-a plăcea o concluzie și după aceea pe cât timp ne-a rămas să trecem puțin la subiect. Credeți că oamenii care ne urmăresc din toată partea aceasta de nord-vest a țării și care și-au luat credite în franci, merită să spere că va ieși ceva bun după această lege sau îi sfătuiți să nu-și facă mari speranțe? Eu zic să fie echilibrați, să spere, totuși cât un pic. Este o situație într-adevăr atipică, trebuie înțeles, trebuie luat în vedere situația socială pe care aceste credite au generat-o pe piață și m-am spus din cele două puncte de vedere, suma de plată și implicit soldul. Și în special acele familii care efectiv au fost executate și au rămas cu un sold semnificativ în moneda, în franc elvețian, situația celor clienți este de multe ori a fost disperată. Dar să fie echilibrați, să urmărească subiectul și cine știe. Da, dragi telespectatori, așa cum v-am promis, în această seară vom discuta și despre programul Prima Casă și, bineînțeles, alte posibilități de accesare a unui credit pe care băncile vi le pun la dispoziție. Așa că vă invit să urmărim un material, după care revenim înapoi în platou. Programul Prima Casă face parte din măsurile anticriză inițiate de guvern pentru a susține sectoarele economice prioritare. Obiectivul principal al programului este de a debloca activitatea de creditare și să impulsioneze sectorul construcțiilor, ceea ce va avea efecte benefice asupra activității economice și crearea de noi locuri de muncă. Programul constă în facilitarea accesului populației la creditele ipotecare. În acest sens, statul garantează în prezent 50% din împrumuturile acordate de bănci, cu condiția ca acestea să acorde credite mai ieftine. Programul Prima Casă a fost modificat semnificativ în 2015. Printre schimbări, menționăm posibilitatea de a închiria sau a vinde locuințe cumpărate prin Prima Casă înainte de expirarea termenului legal de 5 ani, dar și posibilitatea achiziției unui nou imobil cu ajutorul programului Prima Casă. În 2016, fondurile disponibile au fost aproape la jumătate față de cele din 2015, guvernul stabilind plafonul pentru programul Prima Casă la 1,5 miliarde de lei. Chiar dacă dobânzile la împrumuturile ipotecare clasice sunt similare, diferența o face avansul perceput de bănci, doar de 5% prin programul Prima Casă. Fondurile s-au consumat rapid, inclusiv cele pe care statul le-a alocat suplimentar. În acest moment, puține bănci mari mai acordă credite Prima Casă. În ultimii ani, mai mult de 3/4 din tranzacțiile rezidențiale au fost finanțate prin acest program, iar o stopare ar putea genera un blocaj semnificativ pe piață. În opinia specialiștilor, fără programul Prima Casă, piața rezidențială s-ar putea întoarce la nivelurile din criză, fără tranzacții și fără încredere. Da, programul Prima Casă, un program care vine mai ales în sprijinul tinerilor. Știm prea bine că foarte mulți se gândesc după ce își întemeiază o familie unde să locuiască și, bineînțeles, apelează la acest program Prima Casă pentru a își lua această locuință, cu toate că vor trebuia să plătească suma de bani în 30 de ani, maxim 30 de ani. Puțin. Da, foarte puțin, de acum că pensia, da. Domnule Iarfaș. Sunteți mai tânăr ca mine, deci aveți tot viitorul. Avem timp. După cum să spuneam și în material, fondurile au fost mai puține în anul 2015 decât în 2016. Bine, au fost și suplimentate, însă acum, pe final de an, tot am rămas fără fonduri. Mai există încă vreo două, trei bănci mai mari, care încă preiau dosare spre analiză. Totodată, în 2015,
S-au făcut unele modificări. Mi-ar plăcea să discutăm despre aceste lucruri. Deci, programul Prima Casă, așa cum zicea și materialul dumneavoastră, a fost un program guvernamental, părerea mea, destul de bun și a încurajat două sectoare. În primul rând, sectorul financiar bancar să-și recapete încredere, având în vedere prăpastia imobiliară în care s-a căzut după anul 2008. Și de asemenea să stimuleze sectorul construcțiilor, să stimuleze implicit economia. Deci lumea trebuie să înțeleagă aici că există o diferență de percepție, cum că nu mai sunt fonduri. Deci acele fonduri sunt doar scriptic și este fondurile pentru garantare. Deci nu sunt fonduri care sunt puse la dispoziția băncilor prin intermediul statului. Sunt fonduri de garantare prin care statul român vine în contragarantarea acelor credite. De asemenea, de aceea băncile au prins curaj și s-au înscris marea majoritate în acest program. Părerea mea este că treptat acest tip de credit va începe să dispară cu cât timp economia națională și așa cum ne spun nouă oficialii are o creștere, cea mai mare creștere economică din Uniunea Europeană, acest tip de credit încet încet va fi scos de pe piață. Bine, dar nu ar fi o greșeală? Cum am precizat și material, sunt unele persoane care spun că scoaterea acestui proiect ar însemna din nou o revenire la ceea ce a fost și în același timp lumea o să-și piardă din nou încrederea în sistemul bancar, în creditare și așa mai departe. Nu o să vă zic un secret. Sectorul bancar din România sau fiecare bancă participantă în acest sector, ca să facă profit trebuie să crediteze. Deci trebuie să crediteze sub o formă sau alta. La momentul la care a fost aprobată legea dării în plată, am asistat la un efect de creștere a avansurilor pe care le practicau băncile la aceste credite ipotecare, făcând abstracție de prima casă, fondurile fiind foarte puține sau epuizate la momentul respectiv. Ca să facă profit, băncile vor credita și ca să crediteze trebuie să și îmbunătățească condițiile. Și acum avem exemple pe piață, cum deja băncile încep să se reașeze și să solicite avansuri din ce în ce mai mici. Da, într-adevăr, prin programul Prima Casă se solicita un avans de numai 5%, era un credit cu o dobândă bună, dar țin să precizez că și la creditele ipotecare, practicate de multe din băncile comerciale, acum nu o să intru în detalii că le-aș face o reclamă mascată, dobânda se apropie de cea prestată prin programul Prima Casă. Deci nu ar să înțelegem fi... că vin cu o contra... deci vor veni, eu zic că contrabalanță, da, vor veni în contrabalanță băncile... și cu alte produse de creditare, în special în ceea ce privește creditul ipotecar, aceste plasamente pe termen lung, pe partea de retail, persoane fizice, unde cererea există și vedem că oamenii au și epuizat fondurile foarte repede. Acum a mai avut loc, printr-o ordonanță de guvern, a mai avut loc o majorare, dar din păcate și acea majorare s-a aplicat, cred, dosarul care deja erau în așteptare, care erau în lucru. Eu sfătuiesc oamenii să nu-și piardă optimismul, dacă cei care își doresc o casă, cu siguranță vor obține, dacă și-o doresc cu adevărat, vor găsi soluții financiare și sfatul meu este în momentul în care se prezintă la bancă să se ducă ca și la doctor. Eu personal așa discut cu clienții mei, vreau să știu tot ca să văd care e oferta care se potrivește cel mai bine. Și nu, să nu acționeze, cum zicea și telespectatorul dumneavoastră, că i-a zâmbit domnișoara frumos. Deci trebuie puse clar, acum legislația este pusă la punct, așa cum am mai spus, legislația este pusă, din păcate a fost pusă la punct după ce s-au produs efecte. Acum avem o legislație care este conformă cu normele europene, cu drepturile consumatorilor și cu aplicabilitatea ei pe piață, eu zic că lucrurile vor evolua în sens pozitiv și pe partea cu creditul ipotecar. Deci, da, ziceți că lucrurile vor merge spre din bine în mai bine. Însă, în sunt același optimist. Timp, auzim de la oameni simpli că fug de creditele ipotecare, că punându-le în balanță nu ies tocmai așa cum și-ar dori. Că, cum spuneau și telespectatorii, păi vin, vor să-și facă doar ei bonusul lunar sau eu știu și atunci nu se gândesc atât de mult la clienți, se gândesc la targetul lor și sunt niște lucruri care îi fac oameni să fie sceptici.
Acum, cei care lucrează în sectorul bancar din România și care poate urmăresc emisiunea dumneavoastră, cu toții știm că situația nu este așa de roză, nici în ceea ce privește angajații. Deci sectorul bancar din România a fost puternic influențat de criză și angajații care lucrează, vă spun eu, că trag din greu și poate trag pe salarii pe care telespectatorii dumneavoastră nu le-ar veni să creadă. Deci nu mai este situația cu acele targete, da, erau, adică cu acele bonusuri, se exagerează și cu acelea, da, primeai un al 13-lea salarii, erau niște targete de performanță, dar nu era la modul la care spune telespectatorul dumneavoastră. În ceea ce privește decizia de a lua sau nu lua un împrumut pe termen mediu sau lung, depinde ce-ți dorești. Dacă consideri că, de exemplu, dumneavoastră, la vârsta pe care aveți, o să economisiți o sumă de bani ca la 40, 45, 50 de ani să-ți cumpere o casă sau preferați să vă împrumutați acum, să beneficiezi de confortul respectiv, dacă venitul lunar pe care îl ai îți permite să plătești o rată lunară la un credit. Este diferența de percepție, este la latitudinea fiecăruia să cântărească cel mai bine pentru el și pentru familia lui. Dacă are nevoie, băncile pot pune la dispoziție. Știți cum e, domnule Ghearfaș, în această modul, cum ați spus noastră, problema este foarte clar. Și anume, cine nu și-ar dori să locuiască de mâine într-o casă nouă și să aștepte să strângă el bănuții 30 de ani asta până să-și cumpere casa? Deci, e clar că... Tocmai de aia există băncile pe piață, da? ca să ofere aceste produse. Deci, iau de la cei care au, le bonifică prin dobânzi sumele păstrate în depozite bancare, mai atrag lichiditatea de pe piață sub diferite forme și le oferă la cei care au nevoie. Ce alt fel de credite mai au sătmărenii, domnule Ghearfaș? În general, să știți că, cum a spus dumneavoastră, lumea s-a fript. Deci nu mai vine și sare cu capul înainte că hai să fim cinstiți și să fim cei care au prins... Doar cu buletin. Da, exact. Cei care am prins perioada respectivă și care și telespectatorii dumneavoastră ne amintim. Hai să vă zic sincer că așa erau clienții. Deci să se fi văzut cu bani în buzunar și ieșau de bancă, nu-i mai interesa nimic. Asta este realitatea. Legislația n-a fost bine pusă la punct, efectele s-au văzut. Acum, la zi, merg foarte bine și aceste credite de nevoi personale, deci fără garanții, care conform reglementărilor în vigoare nu se mai pot acorda decât pe o perioadă de 5 ani de zile, deci nu mai se pot acorda acele credite ipotecare pe 5 ani de zile și cu garanție imobiliară. Deci mergeai la bancă și luai pe 30 de ani un împrumut și garantai cu apartamentul. Cu apartamentul tău, a părinților, a vecinului, ca cu ei ai fi vrut tu. Deci nu se mai dau aceste credite de nevoi personale decât pe maxim 5 ani de zile. Mai există variante de credite pentru modernizarea unui imobil pe care îl ai, pentru construcția unui an nou, deținând terenul pe care îl ai. Variante de creditare sunt. V-am spus, depinde de atitudinea fiecăruia. Lumea e mult mai atentă. Lumea e mult mai atentă, foarte bine. Nevoie de creditare există, dar lumea este mai... Soluții sunt, mai sunt și acele, vedeți că, acele carduri de credit, descoperit de cont, în funcție de salariul pe care îl ai. Acum, în sfârșit, după o anumită perioadă de timp, lucrurile merg mult mai simplu și mult mai rapid. Sistemul fiind centralizat, clientul se prezintă la bancă, semnează numai o cerere și o declarație prin care banca este împuternicită să consulte veniturile pe care le realizează prin baza de date ANAF. S-au întâmplat, tocmai de-aia acum lucrurile merg mult mai repede, pentru că în trecutul la care mă refeream au fost și multe fraude, multe adeverințe, își creșteau salariile de la o lună la alta. Deci lucrurile astea lumea nu le mai spune că, da, domnule, veneau, eu trebuie să-mi iau un credit, eu trebuie să fac ceva. Mergea și își punea un salar pe ultima lună sau pe ultimele 3 luni cu 80-100% mai mare și după o lună următoare și scădea. Scopul final fiind doar al obținerii unui credit. Ei, lucrurile astea nu se mai întâmplă din punct de vedere al fraudei și al situației veniturilor înregistrate. Clientul semnează doar un acord de consultare a bazei de date de la ANAF, veniturile sunt publice, în acea bază de date se vede venitul pe care îl realizezi în funcție de impozitul pe care le plătești și atunci se face calculul și bonitatea clientului și suma pe care poate să o ia. Am văzut că în ultima perioadă se fac și aceste descoperiri de card sau de credit, cum le ziceți. Foarte multe lume își ia card de cumpărături. Da, este un produs interesant și tentant. Percepția cu cardul de credit, dacă îl știi să-l utilizezi corect,
dacă știi să le utilizezi exact cum îți este pus la dispoziție, nu ai costuri suplimentare decât un comision de administrare anual, care nu este semnificativ. Acele carduri sunt special făcute pentru cumpărături, pentru plata prin POS-uri la magazine. Sunt bănci care au parteneriate cu diferite magazine care oferă diferite produse de larg consum, televizoare, frigidere și alte aparaturi electronice. De obicei electrocasnicele merg. Și clientul are posibilitatea, dacă plătește cu cardul de credit, să opteze pentru plata în rate, fără să plătească dobândă. Deci fără să plătească dobândă. Sunt bănci care practică de la 3 luni, 6 luni, 12, chiar 24 de luni de plata în rate a sumei aferente televizorului respectiv cu plata în, cu plata în rate. Sectorul ăsta, mai ales pe comerț, pe internet, fiind foarte dezvoltat, băncile s-au mulat, au oferte inclusiv pe medii online care au accesat, știu. E un produs destul de bun dacă știi cum să-l utilizezi. Inclusiv pentru plăți curente până în momentul în care îți intră salarul. Știi că îți intră salarul în data de 30, dacă ai o perioadă de grație de 60 de zile, nu plătești dobândă. Dar se referă strict la plățile cu cardul, nu la sumele pe care le retragi de la bancomat. Alea sunt taxate. Domnule Gherfaș, vă mulțumesc foarte mult că ați venit astăzi la noi. Vă așteptăm cu alte noutăți și de altă dată, pentru că telespectatorii noștri sunt sigur că sunt interesați și au stat cu urechile ciulite și audă tot ce aveți de spus. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și plăcerea a fost de partea mea. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Ne întâlnim mâine tot aici de la ora 6:30. Sunt Sergiu Podin, ați urmărit audiența în direct și nu uitați, doar aici se poate spune adevărul. Toate cele bune!